Am cer iertare la domnii că vă bag iar la cheltuială, pentru că ajunge în sfârșit în țara noastră un tip de produs pe care l-am văzut destul de mult pe la târguri, mai ales în ultimii 2 ani, dar care nu știu dacă încă există de la alții. Încep să apară televizoarele portabile, nu știu dacă ați auzit de ele, și dintr-o dată încep să te gândești, oare unde nu mi-am pus televizor încă? În baie, în dormitorul copilului, în rulotă, în portbagajul mașinii, în cort, unde? Oriunde. Pentru că este un televizor care să meargă oriunde și de la o marcă de care nu știu dacă ai auzit încă, este din Zirndorf și s-a născut pe la sfârșitul lui noiembrie în 1938. Nu mai este un brand german, adică este în continuare un brand german la origine, da? Dar acum face parte din familia Skyworth, o companie internațională care produce foarte multe tipuri de electronice și care au resuscitat brandul, care se ocupa doar cu televizoare. Practic, Metz, dacă nu greșesc eu, au produs primul televizor la origini, iar astăzi avem de la ei un televizor portabil. Hai să-l desfacem și să vedem dacă te bag și azi la cheltuială. Te bag la cheltuială? Bateria ți-ai luat-o? Pentru că o să-l alimentăm la bateria aia. Un transport foarte special. Uite, a venit ambalat complet. Asta este un produs affordable premium. Arată fancy. A luat și un premiu de design, apropo. Ce mai avem în cutie? Telecomandă. Alimentatorul care este aproape opțional, o să vedem de ce. Cu transformatorul ăsta, baterii pentru telecomandă, ceva instrucțiuni. Ce tare chestia asta, ia uite. Televizor cu mâner. Ce mișto e! Ăsta este ăla pe alb, dar nu e chiar alb. Mai există și pe alte culori. Uite, exact ăsta este MP7000, dar mai există și pe roz, verde și albastru. Ăsta nu e un televizor negru. Ăsta este un televizor cool, cu mâner și cu șuruburi. Fii atent și atenție la detalii. Astea șuruburi arată de cupru așa și asta pare a fi de lemn. Și are baterie. Evident, să știi că ai de-a face cu un German brand. Și uite cât de puțin consumă. Ăsta este un televizor care o să tragă practic 17 W. Îl poți alimenta de la telefon, dacă dă pe USB. Vai, nu cred. Are inclusiv slot de card CI. Pe partea asta de aici ai tot ce te interesează când vine vorba de un televizor. Dacă va sta locului, pe lângă alimentare, audio-video pe cablu ăsta, adaptor cu jack, nu mai folosește aproape nimeni. Intrare de rețea, deși are și Wi-Fi. Are, apropo, inclusiv Wi-Fi pe 5 GHz, foarte tare, deci nu doar 2,4. Ieșire optică, către un sistem audio mai performant. Un HDMI, un USB care la rândul lui dă și el curent. Intrare de cablu și de satelit. Asta e un televizor cu tot ce trebuie. Nu e doar un televizor portabil. Nu e doar un monitor pe care poți să-l duci oriunde, și are și un sistem de sunet Dolby cu boxe frontale și sunet spațial. Foarte important la televizorul ăsta, o chestie pe care am observat-o imediat este faptul că ecranul este tratat antireflex. E un televizor cu Google, da? Dar ca să poți să-l iei oriunde, trebuie să nu se reflecte lumina pe el, cum se întâmplă pe televizorul din spatele meu. Ai observat lumina aia de sus? Ăla este reflexul. Ăsta o să aibă mult mai puține reflexii. După cum vezi, este negru acolo unde e negru în momentul ăsta, deși este expus la lumină deci din studio, pentru că are un tratament anti-glare, are o folie ca să poți să-l duci oriunde. Pe telecomandă am toate serviciile care mă interesează, Netflix, YouTube, Prime Video și încă o funcție aici, inclusiv asistent vocal. Ia să vedem. Îl putem noi lega așa de repede la Google. Google TV device found. Next. Continue. Scan the QR code.
Oare am scăpat eu de tot setup-ul de pe televizor? Gata, e conectat. E conectat la aplicația Google. Acum o să-și ia și Wi-Fi-ul. Noi avem o părulă foarte lungă. Acum pot să leg la rețeaua noastră de 5 GHz, fără să mai fac alte setări. Se conectează la Wi-Fi. Pe 5G s-a conectat. Ce repede. Cred că e cel mai rapid setup de televizor pe care l-am făcut vreodată. Și-a făcut update-ul de firmware și în momentul ăsta pot să văd cum se încarcă bateria televizorului. E prima dată când văd așa ceva pe un televizor. În momentul ăsta mă uit și la televizor și se încarcă și bateria ca să țină alea 3 ore cât promite producătorul. Deja și din unghiul ăsta îmi dau seama că pot să-l văd destul de bine din orice unghi, însă pe tehnologia asta nu este un OLED, da? Este un LED. Se va vedea cel mai bine atunci când te uiți direct din față, foarte puțin din lateral. Sunt tare curios însă care este luminozitatea maximă, pentru că el este propus și pentru exterior. Familiar, dacă ai mai văzut un Google TV, este de aici. Energy saving. Hai să vedem dacă trecem pe... Cât să-i dăm? Care e cel mai luminos? Game, nu? Backlight 100. On. Uite, brightness. Cam așa. Într-o încăpere unde iluminatul este exact ca afară, într-o zi luminoasă, se vede. Nu se vede la același nivel de claritate pe care ești obișnuit să-l vezi pe un televizor obișnuit, trebuie să spun chestia asta de la început, dar se va vedea bine. Scopul lui este totuși să se vadă inclusiv afară, de aceea nu are aceste reflexii și astea mai tăie un pic de luminozitate, însă nici nu poate să lumineze foarte puternic, pentru că ar descărca mult mai rapid bateria. Mie mi se pare că este ok, mai ales dacă stă la el în camping sau prin mașină sau oriunde, mai ales seara, nu va fi nicio problemă. Dar dacă vrei să le iei afară în grădină sau la plajă, cam asta este maximum posibil pe care poți să-l obții. Nu e rău? Uite, vezi? Și în funcție de cum îl pun către cameră, începi să vezi diferența. Față de la din spate, nu este la fel de luminos, dar ăla este un monitor industrial, dacă vrei. Însă pe ăla nu pot să le iau așa, oriunde m-aș duce. Și deocamdată mai lăsăm să mai încarci un pic bateria. Între timp, vreau să văd dacă chiar funcționează exact cum promite, ca un Google TV, pe care aș putea să le iau oriunde. Câte vreme, evident, îi dau și un pic de conectivitate. Și hai să ne ducem noi pe YouTube, să dau un cast și vreau să-mi văd podcastul oriunde. Formează grupuri mari, cum ar fi clasele sociale, popoarele, sunt grupuri mari. Iar astea formează macrosocialul, da? Și între microsocial și macrosocial există întotdeauna anumit tip de relații pe care noi le conștientizăm mai greu câteodată. Egalitarismul ăsta e o stupiditate, nu avem cum să fim egali de facto, pentru că nu suntem egali de la natură. Cum să fim de facto? Înseamnă că pe mine, dacă m-am născut mai harnic și mai organizat mental, să mă nedreptățești făcându-mă egal cu ăla care e și tember, e și puturos. Nu. Au încercat asta comuniștii, că trebuie să câștige la... Are surprinzător de mult bas și volum. Televizorul o să se aude mai mare decât e. Nu? Chiar e bun. Partea de sunet este bine rezolvată. Dolby Audio, vă spuneam. Partea asta de boxe în partea inferioară. Asta este o gândire bună a celor de la Metz, pentru că dacă tot îl scoți din casă, vrei să se audă bine și ar trebui să se audă suficient de puternic în exterior. Însă, hai să mai dăm și altceva. Not bad. Se aude și muzica. Mediile sunt un pic mai înalte, evident. Se aude un pic mai tare ca să auzi vocile clar, dar are și un pic de bas, însă având Bluetooth poți să le și o boxă externă dacă vrei să fii cu totul portabil. Hai să vedem. S-a mai încărcat din bateria aia? 10%. Se va încărca un pic lent, câte vreme îl și folosești în același timp. Dacă îl lași stins, evident se va încărca, dar să vedem ce se întâmplă, că n-am încercat încă, dacă îl scot din priză în timp ce merge. Nu se întâmplă nimic. Device battery low, ok, nu asta mă interesează. Adevărul că era inevitabil. Pe măsură ce televizoarele s-au devenit din ce în ce mai eficiente datorită tehnologiei LED, consumul este suficient de mic. Bateriile de litiu au devenit din ce în ce mai bune, pentru că le folosim în telefoane, dar și pentru mașini electrice. Așadar, cât de greu era să pui
o baterie care să alimenteze chestia asta. Ia uite-l și tu. Și din momentul ăsta pot să plec cu televizorul oriunde. Asta este promisiunea tehnologiei portabile cu televizoare în 2025. Poți să-l iei și să te duci oriunde. Ce ziceai mai devreme, că l-ai pune și în mașină? Asta poate fi pus oriunde. Este și mai rezistent decât un televizor obișnuit. Se vede clar pe el că are o construcție ceva mai solidă pentru că va mai păți. Da? Nu va fi întotdeauna în cea mai bună situație pe o masă sau pe suprafață plană. Faptul că poți să-l duci inclusiv în exterior înseamnă că rezistă și un pic mai bine la suprafețe un pic umede. Este un televizor care trebuie să reziste, se vede ok, decent, dar se aude mai mare decât este și ține bateria 3 ore. Ce îi lipsește? Are parte de Google, are Wi-Fi. Cred că ar mai trebui la un moment dat să-i mai pună, nu știu, propriul lui internet, să aibă 5G, 4G, 5G și după aia chiar devine... Da, deja exagerăm. Acum, nu sunt eu cel mai mare fan al ecranelor atunci când merg pe munte, însă faptul că poți să iei un astfel de ecran oriunde, începe deja să-ți dea idei. Și dacă îți trebuie așa ceva, pentru o petrecere, pentru niște copii, pentru un eveniment, pentru o prezentare, pentru orice, inclusiv, nu știu, la o cafenea, unde ai nevoie de un ecran pe care să poți să-l muți de colo-colo, cred că ăsta este un deal foarte bun, pentru că nici măcar nu este exagerat de scump. Abia acum intră în România. O să vă las link în descriere ca să vedeți voi prețurile, pentru că ele mai fluctuează, nu vreau să vi le zic pe video, însă este o nișă într-o nișă al unui produs pe care nu știi că ți-l dorești până nu-l vezi cu ochii tăi, nu? Cam gros. Dar scopul în viață nu e să fie subțire, trebuie să reziste, el e subțire aici. Tehnologia LED, să știi că e subțire. Faptul că ți se pare ție gros este parte de baterie, de conectivitate și partea de sunet. Trebuie să aibă un pic de cameră de rezonanță. Nu e vorba doar de baterie. Bateria nu este exagerat de mare, însă ai inclusiv partea de conectivitate și trebuie să fie suficient de strong, de rezistent. Plasticul ăsta nu este la fel de simplu ca ăla de pe televizorul de acasă, care nu trebuie să stea la ultraviolete. Plasticul de pe acest televizor trebuie să reziste la UV-uri, să nu se deformeze, că dacă îl uiți afară în soare, să nu-l găsești după aia stricat. Inclusiv ecranul trebuie să reziste la soare direct în el. La un pic de umiditate, stropi, cu siguranță nu o să vrei să-l lași afară în ploaie, nu cred că îl garantează la așa ceva. Și plus că este drăguț, e frumos, mie îmi place. Nu-i trebuie vesa. Nu că nu-i trebuie vesa, n-are vesa. Asta nu poți să-l pui ca vesa. Dacă vrei să-l folosești monitor la birou, îl pui așa. Adică dacă îmi pun acum un HDMI, avem niște HDMI-uri pe aici, pot să mi leg la laptopul de aici și pot să-mi fac un ecran extern. Nu va avea aceeași calitate a imaginii ca pe un laptop, încă o dată, da? Trebuie să insist pe chestia asta. Nu se va bate la calitate cu un OLED. Dar vrei să zic o chestie? Nu am văzut OLED cu baterie. Da? Nu poți. Dacă ai nevoie de un ecran portabil, va trebui să faci un pic de rabat la luminozitate, deși se vede ok, însă mai ales la calitate, la profunzime, la culori și așa mai departe. Mi-a mai scăpat ceva? Ar mai fi ceva important de spus? Cam asta e. Nu pot să-i dau să-mi video prin USB-C. Dar poți să-ți iei de la noi, de pe GB, dacă vrei să dai de pe USB-C, există un cablu cu USB-C la telefonul tău și HDMI la capătul celălalt și bagi în el. Sau poți să dai cast. Poți să dai cast de pe un Android, uite. Ia să vedem. Cast screen. Ce mai vrei? Ce să îți mai dau? Geantă de transport. Geantă de transport nu am. Dar are cutie și poți să-l transporti în chestia aia de spumă din cutie, care mi se pare destul de rezistentă. Este mai ce un video. Uite, am o filmărică de zilele trecute. Cast, direct din telefon. Fără cablu. Nu se neapărat cablu. Și acum sunt pe baterie. Am început cu bateria la 10%. Sunt curios câtă baterie mai am în momentul ăsta. 8%. Așadar, se ține bine bateria, chiar și cu luminozitatea dată la maximum. De aceea, câtă vreme îl folosești prin casă, îl ții la priză, când vrei să pleci undeva, doar l-ai scos și pleacă mai departe. Nu te încurajez încă o dată să iei ecrane oriunde, dar cu siguranță o să o facem. Eu nu o fac. Ecranele sunt după mine peste tot. Inclusiv afară, în grădină, la baie și când lucrez, când mă relaxez, peste tot. Dar acum, serios, fiecare face ce vrea cu timpul lui și cu banii lui. Și te încurajez să cumperi doar ceea ce îți este cu adevărat folositor. Dacă ți-a părut interesant acest televizor de la Metz, ai link mai jos în descriere. Și recomand cu măsură screen time-ul nu doar pentru copii. Cam atât pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!